Salutare prieteni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. După ce am făcut review la Huawei P30 Pro și am văzut ce poate să facă ultimul flagship de la Huawei, este momentul să vedem de ce este în stare și membrul mijlociu din seria nouă, și anume Huawei P30 simplu, ca să-i spunem așa. Așadar, hai să nu mai stăm degeaba și să desfacem cutia, să vedem ce găsim înăuntru, cum se descurcă în testele sintetice și bineînțeles la capitolul gaming, și vom vedea că sunt câteva diferențe între cele două modele. În schimb, procesorul este același, iar performanța ar trebui să fie undeva asemănătoare și cu Huawei P30 Pro. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Cam aceasta ar fi cutia lui Huawei P30, este asemănătoare cu cea de la P30 Pro. Modelul pe care eu îl am aici este de 128 de GB, 6 GB RAM și culoarea este Aurora Blue. Hai să-i dăm capacul la o parte și să vedem ce găsim înăuntru. Mă rog, cu siguranță nu o să găsim foarte multe diferențe. Suntem întâmpinați de telefon care are o folie de plastic preaplicată și e cam încăpățânat, nu vrea să iasă de aici. Ok, o să-l las aici deoparte puțin. Aici avem niște stickere cu e-mail, așadar nu le pierde. Capacul, ca să nu zdrângăne telefonul la transport. Aici avem un plic în care găsim foarte multă hârtie inutilă și, bineînțeles, cheița pentru SIM. Înăuntru cutiei mai găsim alimentatorul pentru priză, care este destul de baban și are 5V 2A, 4,8V 5A sau 8V 4,5A. Următoarele lucruri mai sunt cablul de alimentare și transfer date USB tip C și este acela cu plasticul mov pe dinăuntru. Îmi place foarte mult acest cablu pentru că este destul de calitativ. Și în final avem o pereche de căști, niște căști foarte simple, este un hands-free mai bine spus, căști care se aud destul de bine, sau cel puțin așa mi-aduc eu aminte că se auzeau căștile de la Huawei, cele de pe telefoanele ceva mai scumpe. Și cam atât, nu găsim huse, nu găsim alte folii, nu găsim alte accesorii. Hai să ne uităm la telefon. După cum putem observa, telefonul împărtășește foarte multe linii de design de la Huawei P30 Pro, însă acesta nu are ecranul curbat spre margini, nu are acel edge. În schimb, latura de sus și latura de jos sunt în continuare plate. Pe acesta găsim o mufă jack de 3,5. Este calitate audio mai bună decât pe Bluetooth. Avem microfonul principal în partea de jos, cele două benzi GSM și între acestea găsim mufa de alimentare și transfer date USB tip C, iar aici avem grila difuzorului. În partea de sus avem microfonul secundar și încă două benzi pentru semnal GSM. În partea din stânga avem sertarul pentru SIM-uri și în partea din dreapta avem butonul power cu acea indentație mică sau acel semn roșu, dar nu se simte la mână diferit, și cele două butoane de volum. Iar pe partea din față avem ecranul despre care vom vorbi imediat. Avem acel dewdrop notch, este un notch foarte mic doar pentru camera de selfie, iar difuzorul pentru apeluri este bine ascuns, sau mai bine spus bine integrat în rama de sus a telefonului. Așadar, este un telefon ceva mai mic, este mai compact, dar ai aceeași senzație plăcută când îl ții în mână. Este un telefon destul de calitativ, nu sună a telefon gol, sau doar aici, în zona aceasta, pare să fie probabil bateria sau cine știe ce este în pătrățelul acesta. Dar, per total, este un telefon destul de greuț, are undeva la 165 de grame și se simte foarte bine în mână. Este mai mic decât Huawei P30 Pro și ceva mai ușor de ajuns în partea de sus a telefonului dacă ai o mână destul de mare. Niște persoane care au mâini ceva mai mici vor avea destul de mari probleme să-l utilizeze cu o singură mână. Per total îmi place, este destul de ușor de manipulat și de cuprins cu o singură mână. Este confortabil atât în poziția portret cât și în poziția landscape și per total îmi place pentru că îți dă o senzație destul de plăcută la
atingere, să spunem așa, și în momentul în care îl manipulezi sau stai așa să te joci, este destul de compact și nu o să-ți rupă buzunarul în două decât portofelul. Așadar, hai să-l pornim, să-i facem teste sintetice și să vedem cum se comportă într-un scenariu adevărat. Înainte de a merge și a vorbi despre ecran, aș vrea să vorbesc despre senzorul de amprentă de sub ecran. Sincer să fiu, mi se pare un pic mai rapid față de Huawei P30 Pro. Sau poate doar este un efect placebo și mă mint singur, dar chiar pare o idee mai rapid. Trebuie doar să-l ating un pic, gata, s-a deblocat. Mi se pare mult mai rapid, nu trebuie să apăs pe ecran și nu este un senzor ultrasonic ca în cazul lui Samsung Galaxy S10. Este un senzor care mie personal îmi place foarte mult și sincer să fiu, abia acum încep și mie să-mi placă acești senzori de sub ecran. Înainte de a începe și a vorbi despre ecran, trebuie să fac o mică mențiune. Acest telefon, spre deosebire de Huawei P30 Pro, are protecție doar IP53, adică rezistă la praf și la o puțină împroșcare cu apă sau câteva picături de ploaie, să spunem așa. Spre deosebire de Huawei P30 Pro, care acela are IP68 și rezistă până la 2 metri timp de 30 de minute. Hai să mergem mai departe și să vorbim despre display-ul lui Huawei P30. Avem un panou OLED cu o diagonală de 6,1 inch ce ocupă undeva la 85,8% din suprafața frontală a telefonului. Avem o rezoluție de 2340 pe 1080 de pixeli cu un aspect de 19,5 pe 9 și o densitate de 422 de pixeli per inch. Asta înseamnă că în teorie este un ecran mai bun decât la Huawei P30 Pro. De ce? Pentru că acela este de 6,47 inch, are exact aceeași rezoluție, însă are doar 398 de pixeli per inch. Așadar, acest ecran este mai compact, are exact aceeași rezoluție și în schimb are o densitate mai mare de pixeli. Așadar, imaginea ar trebui să se vadă ceva mai clar pe Huawei P30 spre deosebire de P30 Pro. Este HDR10 compatibil și are un anumit procentaj din DCI-P3, însă nu spune cât la sută, nu am găsit această informație, însă în specificații indică faptul că face parte din DCI-P3 sau poate să reproducă o mare parte din acest spectru de culoare. Hai să mergem în setări. Avem așa: 9.1.0 build number-ul, cel pe care eu îl am pe acest model, 9.1.0 versiunea de Emotion UI și Android Pie 9. Deci este un telefon actualizat. Patch-ul de securitate este de pe 1 aprilie 2019 și cât timp am făcut eu setările inițiale, am primit un update și l-am făcut și pe acela. În ceea ce privește sistemul de operare, în stânga de tot avem acest Google Feed pe care îl putem personaliza în funcție de preferințele fiecăruia. Iconițele sunt cele obișnuite, eu acum am schimbat tema pentru că mi s-a părut ceva mai interesantă pe ecranul acesta. De ce? Pentru că avem aceste iconițe mai întunecate și mi se par mie că au un contrast mai interesant. În ceea ce privește bloatware-ul, ai opțiunea să selectezi niște aplicații sau să nu le selectezi, dar vine cu Facebook preinstalat, Booking, iar aici am Amazon. Hai să ne uităm și în testele sintetice să vedem cum ne-am descurcat. Mai întâi deschidem AnTuTu Benchmark, unde am scos 289.459 de puncte și în cazul în care sunteți curios să vedeți și celelalte scoruri, sunt aici afișate pe ecran. Hai să mergem și în Geekbench 4, unde am scos, mergem aici în History, dăm un tap, 3286 de puncte în single core și 9719 puncte în multicore. În cazul în care sunteți interesați de Digital Balance, avem o aplicație pe care o putem găsi în setări, unde înscrie: am folosit telefonul timp de 26 de minute cu ecranul pornit. AnTuTu Benchmark a rulat timp de 6 minute, Geekbench 4 5, High Vision 3 minute și așa mai departe. Dacă activez acest Screen Time Management, mă întreabă dacă este telefonul meu sau este telefonul copilului meu. În funcție de, selectăm opțiunea și aici va înregistra felul în care tu utilizezi dispozitivul și te va anunța, îți va spune: băi nene, mai ia și tu o pauză că parcă prea ai scrollat pe Facebook. A venit momentul să ne jucăm și puțin PUBG, să vedem cum rulează acest telefon un joc destul de demanding, să spunem,
pentru absolut orice telefon mobil. Merge foarte bine, setările au fost automat selectate pe High și în cazul în care vă întrebați dacă jocul are lag sau ceva de genul, ei bine, nu este cazul. De ce? Pentru că acest telefon folosește același procesor ca și Huawei P30 Pro, adică un Kirin 980, cu o tehnologie de 7 nanometri, așadar este foarte eficient, foarte rapid și aparent este în stare să randeze elemente destul de repede și, bineînțeles, nu procesorul randează, dar este ajutat și de acceleratorul grafic. Iar în momentul acesta cineva vine după mine și mă omoară după ce am fugit ca un bezmetic pe aici să găsesc și o armă. Este puțin călduț telefonul în zona din spate, adică pe aici. După cum putem să observăm, este un magnet de amprente. Așadar recomand o husă mată, o folie, un skin. De ce nu? Un skin ar fi destul de drăguț. Acum, sincer să fiu, nu știu dacă ultimele update-uri au ceva de spus în ceea ce privește felul în care rulează acest joc, sau este și procesorul, sau sunt ambele, adică și optimizări foarte bune, dar și performanță foarte bună. Dar, per total, ai o experiență destul de interesantă de joc. Și ce îmi place mie foarte mult este că această bărbie a telefonului nu este foarte mare și în momentul în care te uiți pe ecran, ei bine, ai o experiență cu adevărat full screen. Hai să vorbim puțin despre hardware. Avem așa: 256 de GB maximum pentru acel nano memory. De ce? Pentru că acest telefon nu folosește un slot SD. Avem variante de 64, 128 sau 256 de GB cu 8 GB RAM sau varianta pe care o am eu aici, 6 cu 128. Și acum să vorbim despre cameră. Aici este o diferență destul de considerabilă față de Huawei P30 Pro. După cum putem observa, acei senzori pentru laser acum sunt sub această cameră, nu mai sunt în partea aceasta, în lateralul ei. Senzorul principal este de 48 de megapixeli f1.8, senzorul secundar este de 16 megapixeli f2.2 și este o lentilă ultra-wide, iar în final avem un senzor de 8 megapixeli cu f2.4, este o lentilă tele și are un zoom optic de 3x. Spre deosebire de cea de pe Huawei P30 Pro, unde avem un periscop 8 megapixeli f3.4, însă avem 5x zoom optic. De asemenea, și Huawei P30, dar și Huawei P30 Pro suportă pe această lentilă stabilizare optică. În ceea ce privește aplicația de cameră, ei bine, nu este foarte diferită. Aici jos avem modurile cu Aperture, Night, Portrait, Photo, Video Pro și, bineînțeles, More, unde poți să-ți organizezi aceste mini-aplicații, să le spunem, sau moduri, cu Slow Motion, Augmented Reality Lens, Time-Lapse Stickers, Dual View și așa mai departe. Hai să mergem în modul video, să vedem care este rezoluția maximă la care acest telefon poate să filmeze. Avem 4K, auto sau 30 de cadre pe secundă. Ia să-i dăm noi 16 pe 9, 1080p, 60 sau auto. Cam acestea sunt setările, bineînțeles și encoding-ul în cazul în care vrei să schimbi această setare. Hai să mergem în modul foto. Mergem aici la setări, rezoluția maximă 40 de megapixeli. Mai avem opțiuni pentru acel grid, mute timer, control audio, ultra snapshot. Ultra snapshot este acea opțiune în momentul în care ții ecranul oprit, apeși rapid de 2 ori pe butonul de jos pentru volum și face rapid o fotografie. În partea de sus avem această opțiune pentru High Vision, pentru shopping. Avem opțiunea de QR Code și opțiunea de Translate, care mi se pare destul de interesantă. Nu funcționează întotdeauna extraordinar de bine, însă este drăguț să ai această opțiune. De asemenea, ai și shopping și dacă arăt către laptop, ia să vedem, mi-a găsit laptopuri. Lenovo, Asus, refurbished Lenovo și așa mai departe. Aici avem un buton pentru Master Artificial Intelligence. Aici avem Standard Vivid Colors și Smooth Colors și în final rotița pentru setări pe care am apăsat-o și mai devreme. Și în final camera pentru selfie, unde aici nu avem absolut nicio schimbare. Filmează 1080 30 de cadre pe secundă și bineînțeles nu avem
nici senzorul foarte diferit, este un senzor de 32 de megapixeli cu f2.0. Hai să vorbim puțin și de partea audio. Huawei P30, dar și Huawei P30 Pro sunt capabile să redea 32 de bits, 384 de kHz audio. Așadar, calitatea pe căști este foarte bună, însă Huawei P30 are mufă jack. Așadar, pentru cei care sunt pasionați de muzică sau cei care pun accent pe muzică, pe audio, mai mult decât pe fotografie, recomand acest telefon, plus că este și o idee mai compact. Ambele sunt compatibile Dolby Atmos și pot să redea conținut cu Dolby Atmos, iar pe partea de conectivitate nu avem absolut nicio diferență. Ambele au ABGN-AC și Bluetooth 5.0. Iar acum ajung și la ultima diferență între Huawei P30 și P30 Pro, iar aceasta este bateria. Este de 3650 de mAh, spre deosebire de modelul Pro cu 4200 de mAh. Chiar și așa, având în vedere sistemul de operare sau felul în care rulează sistemul de operare, nu o să ai probleme să duci o zi întreagă cu acest telefon. E bine, ne apropiem și de sfârșitul acestui videoclip. Dacă mai țineți minte, când a apărut seria P20, Lite-ul, modelul de mijloc și modelul Pro aveau foarte multe diferențe pe partea de design. Însă, acum, după cum ați văzut și în videoclipul de la P30 Lite, dar și în videoclipul de la Huawei P30 Pro, cele trei telefoane împărtășesc destul de multe linii de design. Oricare dintre ele ar fi ales de către tine, cumva ai aceeași senzație când îl ții în mână. Însă, diferența de la P30 Lite la P30 normal este, aș putea spune, astronomică în ceea ce privește performanța, calitatea foto, dar și experiența de utilizare a sistemului. Adică, se mișcă mult mai rapid P30, având în vedere că Lite-ul are un Kirin 710. Acum rămâne la atitudinea ta. De ce? Pentru că acesta se regăsește la momentul review-ului la o sumă de 3300 de lei, undeva în jurul sumei acesteia, în timp ce Huawei P30 Pro este 3800-3900 de lei. Depinde și de oferte și depinde de perioada la care te uiți pe internet. Așadar, rămâne la atitudinea ta să alegi acest model, modelul Pro, sau să mergi pe partea lui Samsung. Partea bună la telefonul Samsung este că Galaxy S10 are un ecran ceva mai bun și ceva mai calitativ decât Huawei P30. Însă, la capitolul Night Mode, niciun alt telefon de pe piață nu se descurcă atât de bine ca Huawei. Iar acum hai să vorbim puțin despre ultimele știri, cum că Huawei ar pleca din Europa, au fost dați afară din America și că Google nu mai vor să facă parteneriat cu ei, deși vor lăsa să folosească versiunea stock sau, mai bine spus, Android Open Source Project. Ideea care e? Am citit un articol pe net, acum nu știu cât de adevărat e și nu știu cât de fals e, deoarece a fost o știre destul de proaspătă, însă Huawei a menționat faptul că va avea suport pentru telefoanele care există deja pe piață. Așadar, vei mai primi update-uri pe Huawei și pe absolut orice model pe care l-ai cumpăra în momentul acesta de pe piață. Însă există o mică posibilitate să nu mai găsim aceste telefoane în Europa. Vom mai citi, vom aștepta și vom vedea ce mai spune și media despre acest caz. În concluzie, Huawei P30, modelul de mijloc, este un telefon care ar trebui să-ți capteze atenția, sau cel puțin știu că mie mi-a captat atenția prin design, prin faptul că este destul de compact, iar senzorul de amprentă este destul de rapid pentru un senzor optic. Până data viitoare, eu am fost Dragoș, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și de asemenea dă-ți cu părerea despre P30 în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut!